Primăria Drobeta-Turnu Severin câștigă o luptă importantă cu compania Mehedinț Gaz, firma care a concesionat în 2004 extinderea rețelei de gaze în municipiu. ANRE amendează societatea și o obligă să deblocheze extinderea rețelei de gaze în municipiu. Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei a confirmat că toate acuzațiile aduse de către primărie împotriva firmei de distribuție a gazelor în municipiu au fost întemeiate. Prin intermediul programului Angel Salini, municipiului Drobeta-Turnu Severin îi sunt dedicate 107 milioane de lei, sumă considerabilă ce ar acoperi costurile necesare pentru extinderea rețelei de gaze în întregul oraș. Cu toate acestea, accesarea acestor fonduri a fost blocată de Mehedinți Gaz, concesionarul rețelei de gaze în municipiu, care a refuzat eliberarea avizelor necesare până în prezent. ANRE a intervenit pentru a remedia situația, obligând firma să acorde avizele solicitate de primărie. De asemenea, în urma unei analize amănunțite, firma Mehedinți Gaz a fost amendată cu suma de 800.000 de lei. La toate reclamațiile pe care noi le-am făcut împotriva Mehedinți Gaz către autoritățile competente, în speță ANRE, mi s-a răspuns în săptămâna aceasta prin faptul că ne-au dat dreptate, au confirmat cele reclamate de noi, mai mult decât atât au obligat Mehedinți Gaz să ne dea acele ATR-uri, acele avize tehnice de care aveam nevoie pentru a continua demersurile să extindă rețeaua de gaze municipiul Drobeta-Turnu Severin prin programul Angel Salini. Acolo avem o sumă de bani dedicată pentru municipiu pe care nu o putem folosi din cauza lipsei de implicare și din cauza lipsei avizelor de la Mehedinți Gaz. Mai mult decât atât, oamenii ANRE-ul a constatat că inclusiv față de cetățenii municipiului nu și-au respectat datoririle pe care le avea Mehedinți Gaz, i-au obligat și acolo să meargă mai departe și să sprijine cetățenii. Mai mult decât atât, au primit și o amendă de 800.000 de lei. În 2018 a fost audiența, am fost depuși erere, am depus toți. Am așteptat. Acum, dacă veni, dacă... Aștept de ani de zile. Am făcut demersuri la Mehedinți Gaz în urmă cu vreo 4-5 ani. Am depus tabel cu semnături cu toți care dorim să ne racordăm la rețeaua de gaz. Mi s-a spus că nu există condiții tehnice, dar acum, prin deblocarea acestei... de către ANRE acestei situații, sperăm și suntem optimiști ca... poate în iarna următoare, cel mai târziu, să fim și noi racordați la rețeaua de gaz. Dar până atunci vedem cât este prețul la lemne, ne mai reparăm sobele și ce mai avem de făcut. Decizia Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei vine după ce în urmă cu 6 luni, Mehedinți Gaz a refuzat să acorde avizele necesare pentru ca primăria să poată accesa fondurile guvernamentale pentru extinderea rețelei de gaze. Primăria a reacționat prin depunerea de sesizări la ANRE, iar autoritatea a impus operatorului să deblocheze situația și să elibereze avizele necesare. Reamintim că în vara anului 2023, Consiliul Local din Drobeta-Turnu Severin a votat pentru rezilierea contractului cu Mehedinți Gaz, firma care nu a reușit să ducă la bun sfârșit acest proiect nici după 20 de ani. În acest moment, doar 30% din rețeaua de gaze este realizată în Drobeta-Turnu Severin.